Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii decembrie. Iată că a venit și ultima lună din an. Așadar, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale lunii parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile natale. Totodată, vă reamintesc că acesta este un horoscop general, așadar tratați-l ca atare, iar dacă doriți analize astrologice personalizate, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să reușiți să aprofundați cât mai bine toate predispozițiile cu care ați venit în această existență, dragii mei. Înainte de a începe, vreau să vă urez tuturor sărbători frumoase, liniștite, binecuvântate și un an nou presărat cu împliniri, pace, armonie, bucurii și, nu în ultimul rând, cu foarte, foarte multă iubire. Haideți să începem! Merry Christmas! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Leu, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii decembrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul lunii aduce nevoia de stabilitate în sfera relațiilor parteneriale. Doriți să preluați inițiativa acestui segment din viața voastră și să discutați mult mai clar ceea ce este de făcut de aici încolo. Doriți să trasați niște direcții mult mai clare legate de un anumit parteneriat din viața voastră. Fie că este vorba despre o relație personală de lungă durată, fie că este vorba despre o colaborare profesională. Cert este că acum a venit momentul să puneți bazele unei direcții mult mai clare, să înțelegeți mai bine ce aveți de făcut pentru ca lucrurile să se concretizeze și să fie așa cum vă doriți și cum simțiți. Totodată este benefic să fiți sinceri și onești și să confruntați toate chestiunile din interiorul vostru, mai ales cele de la nivel subconștient pe care le-ați reprimat și care au generat sentimente de anxietate, angoasă, teamă, frici fel de fel și care v-au împiedicat să treceți la acțiune într-un mod determinat, sigur și clar. Ei bine, acum este o perioadă benefică pentru a vă pune ordine în aceste gânduri și în aceste trăiri pe care le aveți în plan interior și să căpătați claritatea de care aveți nevoie pentru a concretiza ceea ce vă doriți, pentru a pune în practică și a materializa. De asemenea, acest lucru vă va echilibra și din punct de vedere profesional, pentru că vă va oferi stabilitatea de care aveți nevoie, astfel încât să puteți prospera în toate planurile vieții voastre. Așadar, un început de lună care este cu focus pe ceea ce aveți de făcut, pe tot ce are legătură cu sentimentul de inițiativă, de acțiune, de determinare, de hotărâre și, bineînțeles, de modul în care vă canalizați energia voastră frumoasă într-o direcție pozitivă și benefică cuplului din care faceți parte. Mai mult decât atât, pe data de 7 decembrie, vor avea loc mai multe evenimente astrale. Este una dintre cele mai importante zile, de fapt, ale acestei luni din punct de vedere astrologic, pentru că avem așa, odată, planeta Marte, care actualmente se află în semnul vostru zodiacal, își va începe un proces de retrogradare pe data de 7, care va dura până pe data de 24 februarie, când va trece în zodia Rac, de unde își va relua mersul direct. Așadar, o perioadă intensă, pentru că ne va pune să cugetăm la ceea ce avem de făcut și, mai mult decât atât, această retrogradare a lui Marte ne face și ne ajută, de fapt, să nu fim impulsivi, să nu acționăm din impuls, ci să acționăm în baza unor chestiuni clare, concrete și sigure. Așadar, o perioadă în care se vor așeza lucrurile într-un mod mult mai clar, o perioadă care pune la dispoziție cel puțin oportunitatea unor astfel de contexte. Bineînțeles că este foarte important cum alegeți voi să gestionați aceste energii care vin înspre voi, bineînțeles, da? Deci asta e clar.
Dar totodată tot în 7 decembrie avem așa, Venus care va intra în Vărsător, deci planeta iubirii, planeta banilor, planeta creativității, a relației cu copiii, intră în semnul opus vouă în zodia Vărsător. Iar acest lucru va face ca relațiile interumane, relațiile personale să devină mult mai intime, mult mai sincere, mult mai unice, pentru că Vărsătorul despre asta vorbește, despre conexiune, unicitate, originalitate, autenticitate, despre progres, despre viziune, da? Spirit vizionar, despre viitor. Vărsătorul vorbește despre viitor. Așadar, Venus acolo în Vărsător vă poate stimula în a acționa cu mai multă încredere și determinare pentru viitorul relației voastre. Totodată, Pluto care se află a intrat în zodia Vărsător, unde va rămâne pentru următorii 20 de ani, tot pe data de 7 va forma un aspect de conjuncție cu planeta Venus, da, care de-abia va intra pentru că Pluto se află pe gradul 0 și 14 minute în Vărsător, ceea ce înseamnă că Venus, când va intra în acest semn zodiacal, bineînțeles, va forma această relație de conjuncție, adică vor face schimb de energii, Pluto și cu Venus. Ce facem aici? Păi ne va fi mai clar ce anume nu mai putem reprima, ce anume am tot reprimat până în momentul de față și acum nu mai poate fi reprimat. Deci, pentru voi, dragi lei, acest lucru va scoate la suprafață anumite chestiuni care v-au bântuit în ultima vreme, chestiuni care au legătură cu nesiguranța, cu neîncrederea, cu gelozia. Iar aspectul dintre Pluto și Venus din Vărsător poate aduce la suprafață chestiuni din trecutul vostru anumite evenimente, anumite momente din trecutul vostru care v-au marcat și care au lăsat așa o urmă neplăcută în viața voastră, dar a venit momentul să le confruntați. Cum? Prin comunicare, prin a vă exterioriza, prin a înțelege că a vorbi despre și a vă vulnerabiliza în raport cu aceste lucruri nu vă face să fiți slabi, ba din contră, veți reuși să dați dovadă de o putere fantastică pentru că veți reuși să clarificați ceea ce vă supără și ceea ce ați tot reprimat în atâta amar de timp. Deci cumva veți beneficia de contextul de a vă exprima liber, de a putea să tranșați acele chestiuni care v-au înspăimântat foarte mult timp și pe care acum a venit momentul să le confruntați. Așadar, un început de lună intens pentru voi, un început de lună foarte provocator la nivel de acțiune, da? A venit momentul să fiți mai hotărâți, să fiți adică mai asumați cu ceea ce vă doriți în viața voastră, să vă stabiliți mai clar, domne, ce-mi doresc de la viața asta? Păi asta, perfect. Sunt aceste lucruri în acord cu nevoile, dorințele și bunăstarea mea, da sau nu? Dacă da, ce am de făcut? Nimic nu vine ușor, nimic nu vine pe tavă, trebuie să muncim pentru lucrurile pe care ni le dorim. Așadar, voi aveți toată energia, puterea, capacitatea și ghidajul de care aveți nevoie pentru a materializa aceste lucruri. Merry Christmas! Mijlocul lunii pentru voi aduce intensitate pentru că în intervalul 18-20 decembrie luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că emoțiile vor fi la apogeu și vor interfera cu modul în care acționați. Deci puteți fi ceva mai impulsivi, ceva mai pătimași, mai pasionali în raport cu partenerul de cuplu, acolo unde este cazul, să vă marcați teritoriul, ca să spun așa, da? Să simțiți nevoia de a vă face foarte clar simțită prezența în viața partenerului de cuplu. Prin diferite gesturi, prin diferite, să zic așa, reacții pe care le puteți avea față de persoana dragă vouă. Important este să încercați pe cât posibil
să comunicați. Deci, indiferent ce sentimente vă cuprind, să învățați să le exteriorizați într-un mod constructiv, într-un mod matur, astfel încât să-l faceți și pe cel de lângă voi să înțeleagă ce se întâmplă acolo în interiorul vostru și cum vă poate ajuta persoana de lângă, cum vă poate facilita poate anumite stări, anumite contexte, anumite situații prin care voi treceți. Deci încercați cumva să vă coalizați cu cel de lângă voi, nu să-l vedeți ca pe un opozant, ci pur și simplu să înțelegeți că persoana de lângă voi este partener și că vă este egal din punct de vedere al modului în care vă puteți raporta ca și suport emoțional, ca și parte de comunicare și tot așa. Deci încercați să vă deschideți, să fiți sinceri și să vă comunicați acele lucruri pe care le simțiți, fiindcă sunteți susținuți din punct de vedere astral să faceți acest lucru și să dați frâu liber emoțiilor într-un mod constructiv și benefic. Asta mai ales că pe data de 15 decembrie și Mercur, care actualmente se află în Săgetător, deci tot într-un semn de foc, își va relua mersul direct după o perioadă de 3 săptămâni de retrogradare, așadar partea de comunicare va fi cumva și mai bine aspectată, așadar sunteți încurajați să vorbiți. Merry Christmas! Finalul de lună este ceva mai liniștit, dacă pot să spun așa, în planul vieții voastre de zi cu zi, reușiți să vă așezați lucrurile, dar ca pentru fiecare semn zodiacal în parte, finalul de lună vine cu perioada sărbătorilor, care, după cum bine știți, aduce un soi de încărcătură, de anxietate, de stres și tot așa. Trebuie să reușiți cumva voi să vă aliniați real cu ceea ce aveți de făcut, adică să vă organizați mai bine, să vă fie mai clar cu cine doriți să petreceți timpul, în ce fel doriți să petreceți timpul și tot așa, da? Să vă găsiți un echilibru între ceea ce vă doriți și ceea ce se poate până la urmă să faceți, dar încă o dată este foarte important ca acțiunile voastre să nu fie făcute dintr-o zonă de impulsivitate, pentru că aceste lucruri pot strica ceea ce ați încercat să construiți până în acest moment al vieții voastre. Așadar, fiți cu băgare de seamă, astfel încât să ajungeți să transformați felul vostru de a acționa într-unul mult mai cizelat, mult mai evoluat, mai matur, mai înțelept. Așadar, acțiunile voastre vor reflecta până la urmă ceea ce se află și în interiorul vostru. Fiți cu băgare de seamă ca să nu riscați să faceți anumite lucruri pe care să le regretați ulterior, dragii mei. O lună decembrie încărcată pentru voi, o lună decembrie care aduce provocări, dar și posibilitatea de a transforma la nivel profund acele lucruri pe care le-ați tot amânat, asupra cărora cumva ați evitat să vă concentrați din diferite motive și diferite scuze pe care le-ați tot băgat la înaintare. O perioadă bună pentru evoluție, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Leu în luna decembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. Haideți să vedem ce v-au pregătit acestea pentru luna decembrie. Ok, și-au ieșit, wow, 3 carduri. Bun, primul card spune așa: ia o pauză. E o muncă de o viață, nu de un sezon. Dă-te jos de pe banda de alergare, da? Încearcă să iei lucrurile, apropo de Marte care retrogradează, Marte care guvernează acțiunea. Ia o pauză, fă lucrurile mai ușor, restabilește-ți ritmul în care poți face lucrurile, nu mai fi așa într-o continuă agitație. Respiră, organizează-te mai bine, fă lucrurile astfel încât să nu mai creezi atâta haos nici în interiorul tău, dar nici în exteriorul tău. Al doilea card vine cu un mesaj de la Lemuria. Crearea raiului pe pământ se întâmplă chiar acum. Mamă, ce mesaj puternic, dragii mei! Fă rai din ce ai. Doar tu poți să-ți conturezi propriul tău rai. Doar tu poți să-ți faci viața să fie frumoasă. Iar cel de-al treilea mesaj vorbește despre coloana de lumină. Vibrația ta crește. Tu ești oracolul. Iată cât de frumos. Deci dacă acțiunile tale se vor armoniza, se vor echilibra, se vor maturiza, practic tu vei avea parte, vei beneficia de o evoluție. Așa că
În felul acesta îți vei putea crește și vibrația și astfel lucrurile în jurul tău să se așeze în modul în care sufletul tău își dorește. Niște mesaje absolut fabuloase, dragilor, sper să vă fie de folos și în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video. Vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna decembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa! Merry Christmas!